infractori, conjoară de pachetul. Controlează-ți diabetul, corpul tău îți merită tot crescutul. Când iubești pentru tine, controlează-ți diabetul. Fără prevenție ești infractori, conjoară tot pachetul. Controlează-ți diabetul, corpul tău îți merită tot crescutul. Când iubești pentru tine, controlează-ți diabetul. Fără prevenție ești infractori, conjoară tot pachetul. Controlează-ți diabetul, e dimineață, pe ora 5 din păcate te trezești și ce faci te oftici. Ai descris să risipești în spitală, pentru tine e banal să faci lucruri normale. Un test preventiv de diabet, chiar aici nu e nimic atât de greu. Doar trebuie să te implici și afectul nu e contagios. Poți să dobândești accidental, nu te îmbolnăvești de ce tu trăiești. E vorba în primul rând de stilul tău de viață. Sedentar, ai fă un pas în față, trebuie să găsești factori de fapt. Decizia îți aparține, oare ce impact? Așa că nu uita, ar trebui să rețin viața care vine de tine, trebuie să știi diabetul. Nu e momentan, poți să previi, mergi la un test, poți să fii. Foarte, foarte frumos. Sper că v-a plăcut foarte mult momentele pe care au venit cei de la universitar. Ce vreau să vă spun, pentru că n-am apucat, că aceste momente au fost pregătite către sportivele